Shalom și bun venit pe canalul Israel cu Tomer. Sunt Alina și astăzi voi vorbi despre ce cred israelienii despre Isus și creștinism. Voi aborda acest subiect sensibil, însă înainte de a începe, aș dori să spun că majoritatea oamenilor care vorbesc despre acest subiect pe YouTube au o agendă. Fac un pas înapoi și încerc doar să subliniez viziunea israeliană asupra acestui subiect. Pentru a demonstra că nu am nicio agendă secretă, o voi spune despre propriile mele convingeri personale și voi aborda subiectul dintr-o poziție analitică, echidistantă și neutră. Deci, ce cred israelienii despre Isus și creștinism? Pe scurt, israelienii nu se gândesc prea mult la Isus și din câte văd eu, sunt trei motive pentru aceasta. Unul tehnic, unul istoric și unul care privește un concept de bază al iudaismului de care majoritatea oamenilor nu sunt conștienți. Sunteți pregătiți? Dacă da, hai să începem. 1. Voi începe cu motivul tehnic sau logic. Am numit acest videoclip Ce cred israelienii și nu ce cred evreii. Deși eu voi vorbi despre evrei israelieni pentru că există diferențe între evrei israelieni și evreii din diaspora. Principalul este că diaspora, evreii, constituie o minoritate în țările cu tradiții creștine, așa că evreii de acolo știu ce este Crăciunul, Paștele și văd biserici în jurul lor. Ei se confruntă cu acest subiect în mod constant. În Israel, evreii reprezintă majoritatea, iar piețele de Crăciun sunt ceva ce văd mai ales la Netflix. Israelianul mediu nu vede biserici și nu știe prea multe despre Isus. La școală nu se învață nimic despre Isus sau despre Noul Testament. 2. Motivul istoric, sau poate ar trebui să spun cronologic, este că evreii au fost aici înainte de creștini. Deci, Biblia evreiască nu se ocupă de acest subiect. Dacă toți evreii și tot ce ține de iudaism ar dispărea mâine, atunci creștinismul ar avea o mare problemă. Deoarece însuși Isus este evreu, discipolii erau evrei și creștinismul se bazează pe iudaism. Isus a avut 12 apostoli pentru că sunt 12 seminții ale lui Israel. Isus s-a născut la Betlehem pentru că regele David s-a născut la Betlehem. Isus a stat 40 de zile pe muntele Carantal sau pe muntele Ispitirii, ceea ce simbolizează cei 40 de ani ale evreilor în deșert și așa mai departe. Vechiul Testament sau Biblia evreiască este o prefigurare a Noului Testament. Creștinismul are nevoie de iudaism, dar iudaismul a existat cu mulți ani înainte de creștinism și poate ușor merge mai departe fără el. 3. Al treilea motiv este că iudaismul nu vrea să conducă lumea. Creștinismul vrea ca întreaga lume să creadă în Isus. Acesta este și motivul pentru care misionarii sunt trimiși în toată lumea pentru a răspândi cuvântul lui Isus. Iudaismul este diferit. Evreii vor să fie lăsați în pace. Dacă doriți să vă alăturați, dacă doriți să vă convertiți, extraordinar, sunteți binevenit. Dar este un proces foarte lung. Evreii vor doar să-și practice religia în mod liber. Așa că israelienii nu se gândesc prea des la creștinism, dar când se gândesc, la ce se gândesc? Prima lor impresie, și nu o voi ascunde, este negativă. Creștinismul a vărsat sângele evreilor mai mult decât orice altă religie. Legile anti-evreiești au apărut în momentul în care creștinismul a devenit religia Imperiului Roman. Evreii au fost învinuiți pentru răspândirea bolilor, pentru uciderea copiilor și pentru uciderea lui Isus. Biserica a fost responsabilă pentru cea mai gravă calomnie de sânge împotriva evreilor, nu doar pentru o perioadă în istoria iudeo-creștină, dar în cea mai lungă perioadă din istoria omenirii. Aș vrea să menționez că pentru prima dată în istorie, al doilea conciliu ecumenic de la Vatican, cea mai recentă și cea mai mare întâlnire a capilor confesiunilor creștine, biserica ia atitudine împotriva tuturor formelor de antisemitism, inclusiv cel religios. Au participat aproape 3000 de reprezentanți ai diverselor biserici creștine din întreaga lume, catolici, ortodoxi, protestanți, neoprotestanți, iar documentul a fost votat, aprobat și se implementează de atunci. Documentul se numește Nostra Aetate sau Declarație privind relația bisericii cu religiile necreștine și a fost adoptată pe 28 octombrie 1965. Concluzia:
Toți oamenii sunt creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și este împotriva învățăturilor bisericii să se facă discriminări, să se urască sau să se hărțuiască orice persoană și orice grup de persoane pe baza culorii pielii, rasei, religiei sau condițiilor de trai. Dezbaterile conciliului au durat 3 ani, din 1962 până 65, însă din păcate Biserica Ortodoxă Română, deși invitată, nu a participat datorită regimului comunist din acele vremuri. La Vatican a fost prezent teologul ortodox român Andrei Scrima, însă ca reprezentant al Patriarhiei de Constantinopol. Părintele Andrei Scrima a fost unul dintre cei mai importanți teologi ai secolului 20, trece la Domnul pe 19 august 2000 și este mormântat la mănăstirea Cernica. În acest context vreau să vă recomand cartea Arestarea, procesul și moartea lui Isus Hristos de Haim Cohen și am să vă citesc de pe versul. Cartea s-a născut în urma unui demers neobișnuit. Imediat după înființarea statului Israel, un grup de preoți creștini s-a adresat în alte curți de casație a Israelului, cerând rejudecarea procesului lui Isus din Nazaret și reabilitarea Fiului lui Dumnezeu. În felul acesta, scriau preoții, va fi îndreptată grava eroare judiciară comisă de Sanhedrinul evreiesc în urmă cu aproape 2000 de ani. Curioasa cerere a ajuns pe mâna judecătorului Haim Cohen, președintele înaltei curți de casație a statului Israel, urmașul unei ilustre familii de rabini. El a studiat cazul vreme de 20 de ani și verdictul dat a făcut senzație. El a înțeles că cheia acestui proces este răspunsul la întrebarea cine a ordonat arestarea lui Isus. Nu este vorba doar de persecuție, sunt lucruri de bază de înțeles aici. Să zicem că începi o nouă instituție, nu știu, un pub și merge bine. Nu genial, dar suficient de bine, iar acest pub are un concept nou, fantastic, care schimbă societatea locală. Unul dintre lucrători nu este mulțumit de unele lucruri și deschide un nou pub, unul mai mare, și îl numește noul pub. Am ales cuvântul pub deoarece este prescurtarea pentru public house în engleză sau casă publică. Cuvântul sinagogă este un cuvânt în limba greacă ce înseamnă adunare. Cuvântul sinagogă în limba ebraică se spune Beit Knesset și înseamnă casă publică. Deci evreii nu prea apreciază ideea că creștinii au venit să înlocuiască și mai ales cu un nou concept sau un nou testament. Această nouă idee în sine este foarte ciudat pentru evrei. Ideea principală în creștinism este că Isus este Fiul lui Dumnezeu, dar pentru evrei ideea că Dumnezeu a avut un fiu este o idee pe care nu o pot accepta sau nici măcar nu încep să înțeleagă. În iudaism, ideea că Dumnezeu este unul, sau poate ar trebui să spun unicitatea lui Dumnezeu, este atât de inerentă încât și pentru evrei care nu sunt deloc religioși, ideea că Dumnezeu a avut un fiu care era și Dumnezeu el însuși și a murit pentru păcatele omenirii este pur și simplu inacceptabilă. Cred că pentru israelieni, și știu că unii dintre voi veți găsi acest lucru ciudat, cea mai recunoscută minune a lui Isus este mersul pe apă pe Marea Galileea. Când profesoara mea de limbă ebraică vorbită m-a rugat să-i povestesc în limba ebraică despre minunile lui Isus, prima pe care am menționat-o este aceasta. La școală nu se învață absolut nimic despre creștinism și Isus. Și înțelegeți că această idee a sacrificiului are rădăcini foarte adânci în iudaism, în credința iudaică. Prima întâlnire a israelianului de rând cu creștinismul este în bisericile marilor capitale europene, unde intră într-o biserică mare, întunecată și îl văd pe Isus pe cruce suferind, cuele în mâini și picioare și tăietura adâncă din partea laterală a corpului și sânge. Pentru un necunoscător este șocant. Cum poate un om muribund și suferind să fie simbolul lor? Iar evrei religioși chiar nu intră deloc într-o biserică datorită reprezentărilor iconografice și statuilor care pot exista înăuntru. Acum câteva săptămâni am scris o postare în care spuneam că voi vorbi despre acest subiect. V-am întrebat dacă vreți să aflați răspunsul la anumite întrebări și o să răspund la o parte dintre ele, însă sunt câteva lucruri pe care aș dori să vi le spun. În primul rând, acest videoclip este un pic de tip clickbait. Nu prea știu ce cred israelienii despre Isus și creștinism, însă am studiat subiectul și v-am lăsat surse de informare documentate unde puteți să vă faceți și singur o imagine de ansamblu. Dar nimeni nu va face click pe un videoclip cu titlul Alina vorbește despre ceea ce cred
israelienii când se gândesc la Isus. Nu există nicio informație oficială despre asta și tot ceea ce spun aici este spus din propria mea experiență, studiile mele și ceea ce eu știu. Aproximativ 20% dintre întrebările pe care le-am primit sunt despre evreii mesianici. Subiect interesant. Pe YouTube puteți găsi canale foarte mari pentru și despre evrei mesianici și evrei pentru Isus. Majoritatea israelienilor nu s-au întâlnit sau auzit vreodată despre evreii mesianici. Sunt un grup mic în Israel și încearcă să treacă neobservat. Pentru majoritatea israelienilor, evreul mesianic sună ca un oximoron. Este ca și cum cineva ar veni la tine și ar spune: sunt un creștin musulman. Și dacă crezi în Isus, atunci ești creștin și nu ești evreu. Aceasta este opinia israelianului obișnuit de pe stradă. Dar este corect, există răspunsuri oferite de halahaua evrească sau regulile religioase evreiești și regulile statului Israel. Și voi începe cu halahaua evrească, care spune așa: dacă te-ai născut dintr-o mamă evreică, ești evreu. Nu contează ce crezi sau dacă crezi. Dacă te-ai născut dintr-o mamă evreică, ești evreu. Iar statul Israel a adăugat: pentru a fi recunoscut ca evreu, trebuie să fii născut dintr-o mamă evreică și să nu fii membru al vreunei alte religii. S-ar putea să vă întrebați: ce înseamnă un membru al oricărei alte religii? Și aici hotărăște instanța. Dacă te-ai convertit la creștinism, ai devenit membru al bisericii catolice sau ortodoxe și ți-ai botezat copiii, ești membru al unei alte religii. Dacă ești evreu care crede în Isus, dar nu mergi la biserică, sincer, nu știu. 99% dintre evrei nu au nicio problemă cu oamenii care spun că sunt creștini și cred în Isus, pentru că atunci este clar. Dar dacă crezi în Isus și dacă mama ta nu este evreică, atunci nu poți spune că ești evreu. Și pentru mulți evrei religioși, evrei mesianici sunt văzuți ca trădători din interior. O, da, sunt evreu. Hai să deschidem Biblia la Isaia 53. Interesant. Au fost câteva întrebări pe această temă. Nu voi intra în această discuție religioasă. Există 2 canale de YouTube dedicate acestui subiect. One for Israel și rabinul Tovia Singer, iar linkurile le las în descrierea videoclipului. Am fost întrebată despre convingerile mele personale și voi oferi un răspuns. Dar mai întâi vă rog să dați un like acestui videoclip. În acest fel, dacă nu vă place răspunsul meu, să rămână măcar like-ul. M-am născut într-o familie de creștini ortodoxi. Am copilărit în perioada comunistă a României, când știm cu toții cum era cu religia. Și am venit în Israel pentru prima dată în mai 2009. Nu știam nimic despre religii, creștinism sau iudaism atunci, dar de atunci studiez și învăț din curiozitate și pasiune. În perioada de COVID chiar am absolvit masterul în teologie biblică la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, acesta fiind cel de-al 2-lea master al meu. M-am gândit mult dacă ar trebui să răspund la această întrebare. În primul rând, pentru că nu sunt sigură că aceste convingeri ale mele personale sunt relevante pentru videoclip, dar vă înțeleg curiozitatea. Și al doilea lucru este că sunt ghid de turism atestat în Israel. Un ghid care vorbește în mare parte unui public creștin de orice rit sau confesiune. Un aspect important de subliniat este că treaba noastră ca ghizi nu este să fim preoți sau predicatori. Nu suntem lideri religioși și mai degrabă este datoria noastră să punem în legătură călătorul cu locuri și evenimente într-o locație dată și să fim cât mai obiectivi. Să dăm vizitatorului să experimenteze locul și evenimentul și nu să îl convertim la o credință sau alta, chiar dacă cel mai des în Israel citim pasaje din Biblie atunci când vizităm sau explicăm. Iar pentru profesia noastră este perfect logic ca un ghid evreu să vorbească despre Isus, știind că Isus era evreu, iar evenimentele s-au petrecut aici în Israelul de astăzi. Următoarea întrebare este: sunt suficient de deschiși evreii la minte încât să citească Noul Testament și să vadă dacă se dovedește a fi adevărat? Și dacă îmi permiteți, întrebarea mea este: dacă nu, de ce nu?
Majoritatea evreilor nu citesc Noul Testament, la fel cum majoritatea creștinilor nu citesc Coranul și alte cărți care sunt sfinte pentru alte religii. O altă întrebare care a avut multe variații este de ce evreii nu cred că Isus este Mesia. Sunt anumite lucruri care trebuie să se întâmple când va veni Mesia. Veți auzi diferite idei, dar le voi rezuma pe cele principale. Templul va fi reconstruit, Ezechiel 37. Va fi pace mondială, Isaia 2, toți evreii se vor aduna în țara lui Israel, Isaia 43. Deoarece Isus nu a îndeplinit aceste criterii, el nu este Mesia pentru evrei. Încă îl așteaptă. De unde obțin evreii, israelienii, informații despre creștinism? De la misionari, de la preoții din cetate, de la televizor. Și este israelianul obișnuit chiar interesat de creștinism? După cum am spus la început, israelienii nu sunt interesați de creștinism. Este chiar o problemă în Israel. Cât despre misionar, voi spune că evreii nu vor ca creștinii să le arate lumina și să încercați să-i convertiți la creștinism. Este ilegal în Israel să promiți cuiva bunuri materiale, de exemplu, cu condiția ca acesta să se convertească. În ebraică nu spune convertit la creștinism, ci lehit națer, care înseamnă creștinizat și are conotații istorice foarte negative. Deci, vorbim despre ce cred israelienii despre Isus. Dar în ceea ce vă privește ca turiști, israelienilor chiar nu le pasă dacă sunteți ortodoxi, protestanți, catolici, seculari sau chiar musulmani. Naționalitatea, profesia, de unde vii, sunt mult mai interesante decât convingerile tale personale. Vă garantez că niciun israelian nu vă va spune, da, ești din București, din România, care este preponderent creștină și crezi în Isus. Nu. Puteți vizita toate siturile religioase, evreiești, musulmane și creștine dintr-un punct de vedere total laic sau perspectivă pur istorică sau artistică. Israelul este o țară democratică. Am să vă dau un exemplu ca să înțelegeți care este relația cu celelalte religii. În 1967, la războiul de 6 zile, Israelul eliberează cetatea Ierusalimului de sub ocupația iordaniană. Deși esplanada moscheilor de astăzi, Muntele Moria, este în mâinile evreilor, s-au retras respectos și au luat decizia ca acest loc important pentru musulmani să rămână sub jurisdicția Waqfului, o organizație iordaniană care are grijă de locurile sfinte musulmane. La fel cu Biserica Sfântului Mormânt, unde creștinii trebuiau să plătească o taxă către Înalta Curte Otomană. Dar, din 1948, de la înființarea statului Israel, creștinii nu plătesc niciun fel de taxă pentru a avea acces sau nu plătesc niciun fel de taxă spre Israel. Israelul este o țară democratică. Vino exact așa cum ești. Și încă două note secundare importante. 1. Mulți creștini se alătură unor grupuri care nu se potrivesc cu convingerile lor personale. Nu vă alăturați unui tur cu biserica dacă nu-i cunoașteți și vă vedeți ochi în ochi cu ei. Israelul este diferit de majoritatea altor destinații, în sensul că există atât de multe straturi în fiecare loc. Un tur evreiesc este foarte diferit de unul catolic sau unul ortodox sau unul evanghelic sau un tur general sau chiar un tur musulman. Și 2, mulți ani de zile Ministerul Turismului a fost destul de leneș și a vândut Israelul doar ca destinație pentru grupurile de pelerini în Țara Sfântă. Iar în ultimii ani au schimbat puțin viziunea și Ministerul Turismului a început să atragă alte audiențe, inclusiv călători independenți, turism în oraș city break sau turism în deșert. Interesant. M-am gândit mult la realizarea acestui videoclip. De ce trebuie să intru în toate aceste câmpuri minate? Mai sunt 1000 de videoclipuri pe care le-aș fi putut face. Nu am un răspuns clar la asta, dar odată ce vă citesc comentariile, aproape întotdeauna am senzația plăcută că am făcut ceea ce trebuie, vorbind despre aceste probleme sensibile. O evreică ortodoxă pe care am întâlnit-o în Modiin mi-a spus că ea este convinsă că atunci când Mesia va veni pentru evrei, toți creștinii îl vor recunoaște și se vor converti. O altă evreică modernă mi-a spus că îi place să învețe despre Isus, deși nu crede că El este Mesia.
la urma urmei, este cel mai faimos evreu din lume. Deci poate că acest fel de abordare este un alt mod de a privi. Astfel, acest videoclip poate fi văzut ca un videoclip despre ce cred evreii despre cel mai renumit evreu din lume și adepții săi. Sunt o mare credincioasă în valorile creștine și cele evreiești. Aceasta este o parte fundamentală a societății occidentale și astăzi relația dintre evrei și creștini a parcurs un drum foarte lung și sperăm că se va îmbunătăți. Asta este. Sper că vă place acest video. Dacă aveți întrebări, atunci vă rog lăsați-le jos în comentarii. Vă mulțumesc că distribuiți prietenilor și cunoștințelor acest material. Apreciez suportul fiecăruia dintre dumneavoastră și vă mulțumesc. Ne vedem data viitoare. Bye! Însuși, cuvântul Dumnezeu ca noțiune tematică nu mai este imediat evident, inocent pentru noi, fiindcă, foarte simplu spus, noi suntem cei care ne-am pierdut inocența.